Bun regăsit, dragi prieteni! Este o mare plăcere pentru mine să vin înaintea dumneavoastră cu un material și cu un subiect deosebit de frumos și important de această dată, pentru că un procent covârșitor al societății românești se declară a fi creștină. Sperăm că o mare parte dintre ei sunt și practicanți. Astăzi vom vedea în ce constă acest secret al credinței. Ce înseamnă să fii un creștin cu adevărat autentic față de Dumnezeu? Pentru că marea majoritate a creștinilor frecventează cel puțin săptămânal odată la biserică. Oare aceasta reprezintă întâlnirea cu Dumnezeu? Pleacă ei de acolo cu Dumnezeu în inimă sau este doar un ritual de închinare? Vom vedea ce este important cu adevărat pentru sufletele noastre în acest act al închinării. Imediat ce urmărim ceea ce au spus oamenii în cadrul reportajului, revenim în studio să-l analizăm împreună cu invitații noștri. Haideți să urmărim împreună ce spun oamenii. Consider că este una din multele forme de încărcare energetică, spirituală, nu neapărat singură. Una dintre multele forme. Pentru mine, mersul la biserică înseamnă o apropiere mai mult de Dumnezeu. Știu că toată lumea spune că dacă îl avem pe Dumnezeu în inimă și în suflet și dacă ne rugăm acasă este suficient, însă eu consider că Dumnezeu vrea mai mult de la noi. Vrea să vadă cum ne jertfim pentru noi, așa cum și Iisus Hristos a jertfit pentru noi. Consider că e un loc ritual, nu neapărat să mergi. Dacă poți și ai timp, e ok să te duci, te apropii de Dumnezeu așa dacă te duci la biserică și Te ajută. te ajută, da. Am mers mulți ani la biserică, nu mai frecventez, nu consider că este necesar mersul la biserică și supunerea față de o autoritate de acolo ca să fii credincios în Dumnezeu. Dar ar putea ajuta, nu? Pe mulți oameni i-ar ajuta, care nu cunosc nimic și care n-au luat contact cu acest mediu creștin, da, i-ar ajuta foarte mult. Au fost mai mulți ani de zile în care mergeam la biserică, după care am avut anumite provocări în viața mea și am simțit nevoia să mă depărtez de mersul la biserică, nu de Dumnezeu. Probabil și niște așteptări nerealiste față de cei de la biserică. Te-au dezamăgit ceva acolo? Da, au fost, aveam nevoie de susținere, n-am avut parte de ea. Depinde de moment. Uneori te poate apropia total, alteori nu e singura formă. Sunt de multe forme. Nu contează neapărat, poți să te rogi și acasă, dimineața, seara și poți să te apropii de Dumnezeu în multe feluri. Depinde de fiecare persoană, pentru că dacă ai făcut 1000 de păcate, poți să te duci 2 ori la biserică sau să te rogi acasă. Într-o măsură mică, da, într-o măsură mai mare, apropierea de Dumnezeu este doar prin legătura și relația ta cu El și a Lui cu tine. Eu consider că Dumnezeu îi cheamă pe oameni la El. Nu cred că te apropie, că te conectează automat cu Dumnezeu, pentru că trebuie să ai urechi să auzi. E un verset din Biblie, cuvântul lui Hristos, că așa zice, cine are urechi de auzit să audă. Și asta mi s-a întâmplat mie, personal. Au fost situații când am mers la biserică și probabil din cauza frământărilor sau altor gânduri pe care le aveam, nu puteam să fiu atent. Și mi se pare că e mai mult decât a fi atent la ce se zice, la ce se întâmplă acolo. Exact, deschiderea inimii, nu e doar ceva mental. Cu a avea urechi de auzit înseamnă să fii în stare să reușești să lași deoparte diferitele gânduri și concepții pe care le ai. Ca atunci când auzi, într-adevăr să auzi, să n-ai urechile înfundate. Dar și aici e de lucru. Dacă doar uneori poți să spui 1.000.000 de rugăciuni, dacă nu e doar poezie, deși și poezie e frumoasă, nu. Cred că diferența dintre noi toți o face credința, nivelul tău de credință. Când ai niște vise sau dorințe și te rogi la Dumnezeu și ți se împlinesc. Și mie mi s-au întâmplat multe. Te cheamă El înainte și vezi în viața ta schimbări pe care le operează cineva din afara mediului material, fizic, cineva care este în mediul duhovnicesc sau spiritual. Observi acele schimbări, observi intervenția Lui, observi cum te îndrumă, cum te îndeamnă. Faptul că nu mai stă cu spatele la Dumnezeu, ci se întoarce cu fața. Încetarea de a crede că te descurci singur și a-L căuta, a te ruga Lui, a contempla la cuvintele Lui
în cursul zilei, chiar dacă nu e non-stop. Și E asta ca nu și înseamnă- cum începi să vorbești cu el. Simți un om dacă are credință în Dumnezeu. E ceva din altă lume, nu e doar ce zice și ce Se face. transmite. Că am întâlnit oameni care nu beau, nu fumează sau, mă rog, au lăsat lucrurile astea, nu le au, le păstrează foarte bine, dar sufletește, nu știu, Sunt reci. sunt reci, sunt seci. Prin rugăciune acasă. Nu neapărat acasă, ci oriunde ești, nu contează. Dimineața îmi fac timp, dacă e să fac 3 minute rugăciune, seara înainte să mă culc și mă închin de fiecare dată când trec pe lângă biserică și cam atât. Chiar dacă nu mergi la o biserică unde sunt mulți membri, ai nevoie măcar de câțiva prieteni care să fie cam de aceeași credință. Chiar dacă au păreri diferite pe unele chestii, ai nevoie de niște prieteni, ai nevoie de un grup. Cunoști unii despre altul, să te rogi unul pentru altul. Nu poți așa singur, e greu în lume. Păi, în primul rând, a contempla la Dumnezeu, ceea ce înseamnă, uite, și acum suntem în parc, mergi, vezi copacii frumoși, te gândești la Dumnezeu, vezi cerul, dacă cerul e așa frumos cum e Cel care l-a creat. Deci, odată contemplarea, cugetarea la cuvântul lui Dumnezeu. Asta înseamnă să-l fi studiat. Să-l fi studiat, să fie auzit, fie că l-ai notat pe hârtie, fie că, nu știu, vezi un clip pe internet în care se vorbește de Dumnezeu și se pomenește de cuvântul lui. Adică, cuvântul lui Dumnezeu are putere. Cel mai mult bine mi-a făcut în ultimul timp când am citit versete din Biblie care mă încurajează. Observăm împreună reacțiile diverse ale celor întrebați, cum se raportează ei la ideea de biserică și de Dumnezeu. Dacă pentru unii biserica este doar un loc, pentru alții este doar începutul unei relații cu Dumnezeu care trece dincolo de zidurile bisericii. Întrebarea rămâne, este vizita la biserică doar ceva de bifat sau este locul unde pornim într-o relație strânsă cu Dumnezeu? Astăzi spun bun venit invitaților mei, lui Adiel Trandafir și lui Teo Cristescu. Prieteni, avem astăzi o temă pe cât de profundă, pe atât de plăcută și interesantă, aș spune. Aș dori să începem prin a vă întreba ce este biserica sau cum se traduce acest termen astfel încât să fie și biblic, să fie și pe înțelesul ascultătorilor noștri. Înainte de a răspunde la această întrebare, aș vrea să fac o scurtă introducere a unei nevoi sau necesități cu care noi am fost creați. Am fost creați de Dumnezeu, nu doar noi, ci și Dumnezeu își dorește același lucru, relație. Dumnezeu l-a creat pe Adam, apoi pe Eva, i-a așezat în grădină și ne spune cuvântul lui Dumnezeu relația pe care o aveau. Da? Se întâlneau în răcoarea dimineții, spune în cuvântul lui Dumnezeu, vorbeau despre planuri, despre extinderea grădinii poate, despre multe lucruri pe care Biblia nu ni le dă cu subpuncte, dar aveau relație, se întâlneau. După ce omul a căzut în păcat, dorința lui Dumnezeu după părtășia cu omul, după legătura cu omul, a fost aceeași. Nu s-a schimbat. Vedem că Dumnezeu și-a luat un popor și a ales un popor dintre toate popoarele ca să fie al lui, ca să-l reprezinte pe el și prin acest popor Dumnezeu să se facă cunoscut pe întregul pământ. Ăsta a fost planul. Da? Vedem că după ce poporul evreu a fost scos de Dumnezeu din Egipt cu mână tare, cu braț puternic, Dumnezeu le dă legi, porunci și le spune: voi trebuie să faceți cortul întâlnirii, un loc unde eu să pot să mă întâlnesc cu voi, oamenii. Da? Să locuiesc în mijloc. Să locuiesc în mijlocul vostru. A ales poporul evreu. După aceea, planul a fost ca prin acest popor Iisus Hristos să vină pe acest pământ și prin moartea și învierea lui Iisus Dumnezeu să-și câștige un popor din toate neamurile pământului. Și mi-aduc aminte de un verset acum din Apocalipsa 4,
Când oamenii se închinau înaintea lui Dumnezeu și spuneau, vrednic ești tu să iei cartea și să rupe cețile pentru că ai răscumpărat pentru Dumnezeu cu sângele tău, vorbeau lui Iisus Hristos, oameni din orice seminție, din orice norod și de orice neam și ai făcut din ei o împărăție și preoți pentru Dumnezeu nostru. Deci ăsta este, dacă vreți, marginile prin care noi vom avea discuția în această seară. Cu gândul acesta plecăm. Dumnezeu dorește relație cu noi și în această dorință a lui Dumnezeu, care a pus-o și în inimile noastre, să vedem rolul bisericii și să vedem rolul nostru în biserică. Deci dacă ar fi să descriem într-un singur cuvânt termenul de biserică, ar fi relație, nu? Da. Relație. Da. Și apare sub diverse imagini de la grădina Edenului, când oamenii se simțeau bine în prezența lui Dumnezeu și era un schimb binecuvântat între ei, apoi mai târziu prin poporul Israel la cortul întâlnirii și prin popor către toți, și apare și mai târziu, după ridicarea Domnului Hristos, închegându-se mici grupe, erau numite atunci calea, nu? În care credincioșii se tot multiplicau pentru că deveneau ucenici plini de efervescența entuziasmului. Haideți să vedem din punctul de vedere al traducerii ce înseamnă acest termen biserică și unde apare el. Avem în Sfânta Scriptură, în Isaia 29:13, un verset care spune așa: poporul acesta se apropie de mine cu gura, dar cu inima lui este departe de mine. Aceeași imagine din nefericire o vedem prea des în jurul nostru. Oamenii se duc la biserică și au ajuns ca toată închinarea să fie o formă. Trecem prin fața bisericii, trebuie să facem crucea. Trebuie să ne ducem la biserică pentru că este sărbătoare, mare sau mică. Trebuie să ne ducem să ne spovedim pentru că așa spune tradiția. Trebuie să merg că trebuie să fac și eu ceva pentru Dumnezeu. Am o datorie. Am o datorie. Dar Dumnezeu se uită la inimă și vedem încă din acest verset: poporul acesta se apropie de mine cu gura, dar cu inima lui este departe de mine. Dumnezeu se uită întotdeauna la inimă. Biserica este cea care aduce relația lui Dumnezeu pe pământ prin Duhul Sfânt. În Noul Testament, termenul folosit pentru biserică este eclesia. Nu are legătură cu construcția exterioară. Oricât de frumoasă ar fi ea, nu are legătură cu o zidire. Are legătură cu o comunitate de creștini. Știți cum se traduce? Cei chemați afară, adică afară din lume. Comunitatea celor chemați de Hristos. Biserică, i-am spus noi, sau adunare. Așadar, este o comunitate de creștini, oriunde pe fața pământului, care se unesc într-un singur nume, pentru un singur scop: să-i aducă închinare, să-i aducă laudă lui Dumnezeu. Matei 16:18, găsim prima oară în Noul Testament termenul de eclesia. Spune Domnul Iisus așa: și eu îți spun, tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica, eclesia mea, și porțile locuinței morților nu o vor birui. Biserica trebuie să ajungă atât de puternică, și o să vorbim de ce înseamnă biserica și de ce este necesară, trebuie să ajungă atât de puternică încât porțile locuinței morților să nu o poată birui. În Fapte, prima imagine a bisericii primare, este atât de frumoasă. Creștinii plini de pasiune după ce au auzit cuvântul vieții, Evanghelia mântuirii lor, l-au primit pe Iisus Hristos și dragostea aia dintâi, dragostea venită prin Duhul Sfânt, turnată în inimile lor, a început și a dat pe afară. Și zice în Fapte 2:42 așa: ei împreună stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Versetele 46 și 47, tot din Fapte 2, toți împreună erau nelipsiți de la templu în fiecare zi. Atâta dragoste era între ei. În fiecare zi, atâta pasiune, atât de mult se căutau. Nu templu era important, ci unitatea lor. Și spune că
frângeau pâinea acasă și îi luau hrana cu bucurie și curăție de inimă. Acasă frângeau pâinea, pentru că nu puteau să facă lucrul ăsta în templu, aveau o primă părtășie acasă și apoi o continuau și la templu. Eclesia asta o vedem întotdeauna, era un stil de viață. Nu era un eveniment de duminică sau de sărbătoare, așa cum din nefericire a ajuns astăzi. Încă un verset, mai citesc tot din Fapte 4 cu 32, zice, mulțimea celor ce crezuseră era o inimă și un suflet. Niciunul nu zicea că averile lui sunt ale lui, ci aveau toate de obște. Când s-au întâlnit, în dragostea asta a lor și în bucuria lor, împărțeau tot ce aveau, astfel că nimeni nu ducea lipsă de nimic. Cred că este imaginea curată, nepătată a bisericii, este imaginea la care noi trebuie să reflectăm și pe care trebuie să ne-o dorim. Și să revenim la ea. La care trebuie să revenim. Este modelul. Biserica primară este modelul. Când ucenicii plini de Duhul Sfânt aveau această lucrare plină de putere încât mii de oameni îl primeau pe Hristos, dar îl primeau și pentru faptul că auzeau o evanghelie plină de putere și de viață, dar și pentru că era un stil de viață total diferit, în care dragostea domnea, pacea domnea în mijlocul lor, bucuria era acolo prezentă. Se cunoștea că ei erau cu inima acolo, pentru că n-ai cum să ai valori și priorități pe scară și să dai doar puțin. Deci acolo dădeau timpul lor, dădeau bucuria lor, îmbrățișările lor, banii lor, absolut tot, pentru că ei acolo trăiau, erau zilnic, nu? Și putem măsura. Aș dori la acest pas să specificăm, să clarificăm, să subliniem câteva aspecte importante. Unul dintre ele este că nu vorbim despre o denominațiune în această ediție. E departe de noi gândul acesta, ci vorbim despre biserică din punct de vedere biblic. Și Biblia nu vorbește despre denominațiunile, nu? Despre niciuna din cele de astăzi. Am mai spus și în alte ocazii, noi nu trebuie să ne mai raportăm la denominații. Eu am adevărul, eu cunosc mai bine, eu știu mai bine. Spre deosebire de ceilalți. Spre deosebire de ceilalți. Pentru că asta nu a făcut decât să ne separe și să limiteze revelația Domnului nostru Iisus Hristos. Ne-a furat de viața autentică, de părtășia și de dragostea aia dintâi pe care o avea biserica primară. Și ne-a închis între ziduri. Ne-a închis între ziduri. Și cum pot să spun că am dragoste dacă eu nu-l iubesc pe fratele meu? Diferit de mine. Care este diferit de mine. Spune că nu pot să-L iubesc pe Dumnezeu dacă eu nu pot să-L iubesc pe fratele meu pe care îl văd. Atunci, automat, ne limităm și ne distanțăm de Dumnezeu și de planul lui Dumnezeu. Că ai ridicat mingea asta așa la fileu, aș vrea să mai vin cu un verset. Domnul Iisus Hristos spune în Ioan 17:21, zice, mă rog ca toți să fie una, cum tu, Tată, ești în mine și eu în tine, ca și ei să fie una în noi, pentru ca lumea să creadă că tu m-ai trimis. Noi suntem chemați la unitatea asta. A fost dorința cea mai arzătoare a Domnului nostru Iisus Hristos. Zice, vă dau o poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții. Nu se poate unitatea asta fără dragoste. Și când este dragostea asta, automat apare unitatea. Indiferent unde sunt, indiferent care este trecutul meu religios, biserica în care m-am născut, eu trebuie să-L caut pe Dumnezeu cu o inimă curată și trebuie să caut părtășia cu semenii mei în dragoste, într-o unitate prin care să ne slujim unii altora, să ne ajutăm reciproc. Unul are nevoie de ceva, altul are nevoie de altceva, dar împreună le punem împreună și ne ajutăm. Da, a fost amintit termenul acesta, una, și mi-am adus aminte că am întâlnit o familie care mergea în aceeași grupă de închinare, în aceeași biserică, numai că biserica s-a împărțit în două. Soția de o parte, soțul de o parte. Așa de tare s-au certat cele două grupe, încât s-au certat și soțul unul cu altul și s-au îmbolnăvit pe fond de stres și supărare foarte rău. Mă gândeam ce înseamnă să fii una, că Biblia spune că se va uni soțul cu soția și vor deveni un singur trup. Dar aici versetele din Ioan spuneau, după cum eu cu Tatăl suntem una. O unire desăvârșită. Eu cu fratele catolic, ortodox, neoprotestant, protestant, chiar cu toți să fim una? Rugăciunea lui Iisus? Este interesant că atunci când vorbește despre biserică,
vorbește despre faptul că Hristos este inițiatorul bisericii. Și vorbește de biserică cu B mare, nu vorbește de biserică oricum s-ar numi ea, cum le-am numit noi oamenii. Da? Iisus fiind inițiatorul bisericii, biserica fiind trupul lui, pentru că ai pomenit versetul, de aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, se va lipi de soția lui și cei doi vor fi un singur trup. În continuare, Pavel spune, vorbesc despre Hristos și biserică. În contextul ăsta vorbește despre relația dintre soț și soție. Deci este așa ceva unic, special, și planul lui Dumnezeu, al lui Iisus Hristos, pentru biserică, este să fie unitatea cum este între El și Tatăl. Nu mai puțin, nu mai mult. Ăsta este idealul nostru. Și în contextul ăsta, mă gândeam chiar zilele trecute și îmi spunea cineva că s-a mai deschis o biserică, nu știu pe unde, și îmi spunea istoria bisericii și spunea că biserica s-a deschis datorită unor certuri și n-au mai avut loc și nu s-au mai înghițit și s-au certat și s-au despărțit și unii care se despărțiseră iar s-au despărțit și se întâlnesc nu știu pe unde. Este o imagine deformată a planului lui Dumnezeu. Și Dumnezeu vorbește, Iisus Hristos vorbește în Ioan despre faptul că prin aceasta vor cunoaște oamenii, că sunteți ucenicii mei. Da? Dacă veți fi una. Și cu cât sunteți mai una, să folosesc termenul așa, cu atât lumea își va dori, sau oamenii își vor dori să-L cunoască pe Hristos care produce această legătură de una. Și în contextul ăsta, nu de puține ori, noi ca și oameni care spunem că avem o relație cu Dumnezeu, că Îl cunoaștem pe Dumnezeu, că ne întâlnim, că avem părtășii și de multe ori vorbim de rău pe cei care n-au timp să vină. Uite, eu mi-am făcut timp, cum alții nu și-au făcut timp? Da? Deci ne întâlnim acolo, cum spunea Pavel, să ne facem mai răi. Să vă ciorovăiți unii cu alții. Da, să ne facem mai răi, nu mai buni. Da? Și inclusiv prin lucrul ăsta noi suntem piedici pentru alții care vor să-L vadă pe Hristos. Mi-aduc aminte viu și de exemplu ăsta în care niște greci au venit să-L vadă pe Iisus. Da? Și s-au dus la Filip s-a dus la Andrei și amândoi au mers la Iisus și au zis, Doamne, sunt niște greci care vor să te vadă. Gândiți-vă că Andrei avea biserica lui și Filip biserica lui și veneau oamenii ăștia și spuneau, am vrea să vedem pe Iisus. Păi stați, că Iisus e așa, uite că crezul bisericii e așa, oricum s-ar numi biserica. Și oamenii nu mai ajungeau să-L cunoască pe Iisus, ajungeau să cunoască niște reguli, niște tradiții, niște dogme, niște nume de preoți sau de păstori și așa mai departe și nu mai ajungeau să-L cunoască pe Iisus. Ăsta este scopul bisericii, să-L reprezinte pe Iisus care este capul bisericii. Când încerc să-mi imaginez o biserică fărâmițată și fragmentată, numai imaginii groasnice îmi vin în minte. Da. Ori un accident unde vezi membre răspândite peste tot, adică nu mai e un trup închegat, da. Ori un abator unde s-au scos organele și nu mai e nimic viu acolo. Pe când Iisus spunea în Ioan 14, versetele 4 și 5, rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi. După cum vița nu poate aduce rod de la sine dacă nu rămâne în viță, tot așa nici voi nu puteți aduce rod dacă nu rămâneți în mine. Vedeți această unire intimă cu El și pentru că e cu El, e automat și între toți cei care se unesc cu butucul, cu vița. Și vedem că biserica este un loc de a căuta prezența lui Dumnezeu, nu doar justificarea noastră sau ritualurile religioase. Împreună cu toți cei ce cheamă pe Domnul dintr-o inimă curată. Spunea Adiel mai devreme că Hristos este capul și aș vrea să vin cu versetul biblic pentru că este foarte important. Să vedem că este scris, nu este doar așa. El este inițiatorul familiei, El este inițiatorul comunității și El a venit capul.
Coloseni 1:18 zice așa: El este capul trupului al bisericii. El este începutul, cel dintâi născut dintre cei morți, pentru ca în toate lucrurile să aibă întâietate. Așadar, El este capul bisericii, capul unui trup. Și vine Apostolul Pavel în 1 Corinteni 12 și după versetul 12 până la finalul capitolului vorbește despre mădularele trupului și despre trup și ce înseamnă. Și la versetul 27 zice așa, 1 Corinteni 12:27: Voi sunteți trupul lui Hristos și fiecare în parte mădularele lui. Noi suntem mădulare, suntem membre unii altora. Adică unul este mână, altul este ureche, altul este ochi și altul este picior. Fiecare are o abilitate de la Dumnezeu diferită, pentru ca împreună să formăm un întreg. De aceea eu nu pot să cresc bine, sănătos departe de biserică. Singur, separat de oameni, neducându-mă la o biserică, nu trebuie să fie neapărat o biserică formală, dar să fie o comunitate de credincioși, de urmași ai lui Hristos, care studiază cuvântul, care se roagă împreună. Eu nu am cum să fiu sănătos spiritual. Am nevoie de această comunitate. Zicea cineva, mă duc din reportaj, dacă am timp și dacă pot, mă mai duc și pe la biserică. Dacă vrem să fim serioși cu Dumnezeu, dacă vrem să avem o relație autentică, nu o păcăleală, n-avem cum să fim sănătoși spiritual fără biserică. După cum piesele la Lego nu sunt toate la fel, după cum mădularele unui trup nu sunt toate la fel, nici biserica n-ar trebui să uniformizeze pe toți, să-i bage într-o pătrățică strâmtă, după cum consideră că este ideal, și să-i limiteze în chemarea pe care le adresează Dumnezeu fiecăruia. Dar au toți ceva în comun. Dragostea pentru Dumnezeu și acea unitate o dă dragostea, nu neapărat înțelegerile fix așa. Da, putem să ne uităm la biserica primară și în Faptele Apostolilor sunt mai multe versete în care cuvântul lui Dumnezeu ne arată că datorită faptului că erau împreună sau pentru că erau împreună s-au întâmplat lucruri. Pentru că erau împreună. Și doar aduc aminte câteva versete. Faptele Apostolilor 4, versetul 31, după ce s-au rugat ei, atunci când preoții, farisei și toți ceilalți i-au amenințat, se întâmplase minunea cu slăbănogul de la Poarta Frumoasă, ei se întorc și au părtășie împreună, se ridică unii pe alții, se încurajează unii pe alții, se roagă și spune, după ce s-au rugat, s-a cutremurat locul unde erau adunați, toți s-au umplut de Duhul Sfânt și vesteau cuvântul cu îndrăzneală. Ăsta este versetul în contextul adunării lor împreună și s-au încurajat împreună și binecuvântarea Domnului a venit peste ei. După aceea a fost un moment în care apostolii sau pe care apostolii prin călăuzire de la Dumnezeu au știut cum să-l gestioneze. Se strângeau ajutoare, mâncare și a apărut o ceartă acolo. Și pentru că erau împreună, Petru, în Fapte 7:38, spune, nu este potrivit să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu și să slujim la mese. Și au venit cu ideea asta să aleagă niște oameni care să fie responsabili pentru lucrul acesta și așa s-a făcut liniște, o rânduială și toate au mers foarte bine. Pentru că biserica este și locul unde ne întâlnim, ne încurajăm, ne ridicăm, dar este și locul în care se întâmplă lucruri foarte bune, o organizare foarte bună, direcții foarte bune. Încă un verset în Faptele Apostolilor 15:25, tot așa, este vorba de un consiliu pe care l-au făcut împreună și se ridică Petru și spune, ni s-a părut nimerit Duhului Sfânt și nouă. Să facem asta, să facem asta, să facem asta, să facem asta și după care tot împreună, Fapte 15:25, s-au adunat
și au ales niște oameni care să meargă și să îndeplinească o misiune. Deci vedem că biserica este locul în care ne formăm, este locul în care creștem, este locul în care învățăm să ne iubim și să manifestăm dragostea lui Dumnezeu, chiar dacă suntem diferiți, da? Este locul în care Dumnezeu, prin biserică, dă direcții, este locul în care Dumnezeu, prin comunitate, prin biserica respectivă, trimite misionari. Dacă ne aducem aminte de Pavel și Barnaba, când erau în Corint, sper să nu greșesc, și în care, atunci când ei se rugau, împreună, Duhul Sfânt a zis, puneți-mi deoparte pe Barnaba și pe Saul pentru lucrarea la care i-am chemat. Tot în mijlocul adunării. Atunci când oamenii sunt împreună în numele lui Isus și datorită numelui lui Isus, care este capul bisericii, Dumnezeu începe să se manifeste prin biserică pe fața pământului, pentru că scopul lui Dumnezeu este acesta, așa cum este în cer și cum stau lucrurile în cer, prin biserică să le facă și pe pământ. Am găsit ca sinonime în descrierea pe care mi-ai făcut-o ale bisericii ca fiind maternitate, grădiniță, școală, universitate, spital, parlament, locul de unde se trag decizii și se primește călăuzirea lui Dumnezeu. Ce alte elemente ale unui organism viu le putem descrie din ceea ce ne oferă Scriptura, spre a deosebi de un loc al politicii unde se trag sforile, unde se iau avantajele și diverse mașinații politice? Efeseni 4, de la versetul 11 în jos, spune Apostolul Pavel că el a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții învățători, pe alții evangeliști, pe alții păstori. Sunt niște slujbe în biserică de care biserica are nevoie pentru creștere. Există o ierarhie în biserică. De multe ori nouă oamenilor nu ne convine să fim conduși de cineva. Mă duc acolo, ce să-mi spune el ce trebuie să fac? Să-mi spună pastorul sau preotul că n-am făcut bine? Sau ce? Există o ierarhie lăsată de Dumnezeu. Și ierarhia asta merge dincolo de studii și de părul cărunt din cap, merge direct la creșterea spirituală a creștinului. Vorbeai de maternitate și de bebeluși. Da, există naștere din nou în biserică. Există prunci în Hristos în biserică. Există copilași, există copii, există tineri. Și sunt termeni folosiți de Sfânta Scriptură. La fel ca în viața de zi cu zi, noi trebuie să creștem și trebuie să creștem în toate. Dar ca să creștem avem nevoie de cineva care să ne crească. Avem nevoie de niște părinți spirituali. De aia este esențial să mă duc la ei. Și Hristos a lăsat aceste slujbe în biserici, zice mai jos un pic, zice, pentru desăvârșirea sfinților, până vom ajunge toți la plinătatea staturii lui Hristos, până vom ajunge la maturitatea Domnului nostru Iisus Hristos. Ăsta este scopul bisericii, în definitiv. Doar că aș vrea să mai remarc un lucru. Degeaba mă duc la biserică dacă nu am o relație cu Dumnezeu. Zicea cineva așa, a merge la biserică nu te face creștin, așa cum a merge la garaj nu te face mașină. Înainte de toate, eu am nevoie de o relație autentică cu Tatăl. Am nevoie de nașterea din nou. Am nevoie să fiu un copil al lui Dumnezeu. Înseamnă asta să eviți mersul la biserică pentru că încă nu te-ai născut din nou și n-ai devenit sfânt? Nu, absolut nu. Nu. Este sănătos să mă duc la biserică și dacă nu am înțeles mare lucru. Pentru că acolo pot să aud cuvintele vieții veșnice, cuvintele Evangheliei care îmi vor aduce revelație. Este sănătos la biserică, dar nu este suficient dacă nu am o relație și cu Tatăl și cu Dumnezeu. Zice Matei 7:21, nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu. Sunt mulți care spun, am scos draci în numele Tău, am făcut una și am făcut alta și noi ne-am strudit și am muncit și Tatăl o să le spună, nici nu v-am cunoscut vreodată. Pentru că nu este despre fapte cât este despre credința în jertfa Domnului Iisus Hristos, cât este despre începutul unei relații autentice cu Dumnezeu Tatăl.
În acest context revenim la aceeași idee pe care am amintit-o și la început, și anume că biserica nu este locul unde tabla e poleită cu aur pe acoperiș, unde zidurile sunt placate cu marmură albă, unde se aud acele cântări înălțătoare, unde totul este lux și pompos sau unde se întâmplă mari dăruiri de bani, ci este locul unde inima arde pentru Dumnezeu, unde simți dorința de a-L îmbrățișa pe Dumnezeu cu toată puterea și să nu-L lași să se mai despartă de tine. Pentru că pot fi astfel de locuri extraordinare, grandioase, impunătoare, uimitoare, impresionante, pe care Dumnezeu să nu le considere biserică pentru că nu găsește acolo adevărați închinători. E posibil așa ceva? Absolut. Spuneam, biserica este comunitatea celor care îl urmează pe Hristos, indiferent unde se află Pot fi ei. într-o colibă, într-o peșteră, Oriunde sunt ei. Pot să fie într-o clădire grandioasă, frumoasă, cum descriai, sau pot să fie într-o peșteră sau într-o biserică subterană, cum sunt astăzi în țările musulmane sau în China. Și sunt foarte mulți creștini acolo pentru că există persecuție. Sunt chinuiți, sunt închiși și sunt chiar omorâți creștini acolo. Nu chemăm pe cineva să iasă din credința strămoșească. Ideea nu este să îndemnăm la ecumenism. Nu are legătură. Nu are legătură. Sau să plece din credința fiecăruia. Ce ne îndeamnă Sfânta Scriptură este să-L căutăm pe Hristos, pe Domnul nostru. Pe măsură ce creștem și îl cunoaștem, pentru că El este adevărul, automat noi, din diferite denominații, din diferite biserici, ne apropiem unii de alții, cunoscându-L pe El. Mai puțin contează biserica la care merg, cât este importantă relația cu Domnul și relația autentică cu semenii mei, cu comunitatea. Comunitatea asta, spuneam mai devreme, este acolo ca să mă ajute, să cresc, să-mi împlinească anumite nevoi, să se roage pentru mine. Avem nevoie, așa ne-a construit Dumnezeu, avem nevoie unii de alții. Și lucrul ăsta nu pot să-l fac doar ducându-mă de sărbători la biserică sau din când în când am o problemă. Când intru într-un necaz și trebuie să strig la Dumnezeu și atunci mă fac mai creștin și mă duc la Dumnezeu. Lucrul ăsta trebuie să fie un stil de viață. Pentru că asta își dorește Tatăl. O relație autentică cu El și cu semenii. Hai să ne închipuim o imagine plastică. Mers pe biserică, da? Spre locul unde mă întâlnesc cu ceilalți oameni. Și pe drum vine cineva la mine sau văd pe cineva căzut, a căzut, trebuie să-i dau primul ajutor, trebuie să mă ocup și eu spun nu, mai am 10 minute și întârzi la biserică, eu trebuie să fiu acolo, da? Lasă, e problema lui, eu trebuie să fiu acolo la biserică, da? E o imagine deformată total. Mie mi s-a întâmplat asta. Da? Pentru că eu, ca trup al lui Hristos, ca mădular al trupului lui Hristos, eu sunt o biserică mergătoare. Da? Și acolo unde merg eu îl reprezint pe Hristos. Da? Și în cazul pe care am dat un caz extrem, da? În cazul pe care l-am dat ca exemplu, da? Locul meu este acolo. Să ajut persoana, să sun la ambulanță, habar n-am, care e nevoia respectivă a persoanei în cauză, să rezolv problema. Pentru că Hristos sigur ai făcut la fel. În loc să, dacă mergea spre templu, se oprea, vindeca oamenii, vorbea cu oameni, se ruga pentru copii și îi binecuvânta și așa mai departe. Asta e imaginea Bisericii lui Hristos. Biserica vie. Da. Pentru că ne apropiem de final, aș dori să ne îndreptăm către o concluzie și mi-am amintit de întrebarea cercetătoare a femeii care a venit la fântână să scoată apă. Și când a auzit că în discuția cu Iisus vine vorba de biserică, avea și ea o nelămurire. Cum probabil și unii dintre cei care ne urmăresc poate că o au. Și anume, mi-ar plăcea și mie o astfel de biserică. Și până la urmă, care e biserica adevărată dintre atâtea și atâtea care pretind același lucru? Cum să le deosebești? Am amintit deja despre elementele care formează o închinare autentică dorită de Dumnezeu. Însă, din răspunsul Domnului Hristos, care spunea în duh și în adevăr, nici acolo, nici dincolo, ce putem înțelege noi astăzi? Foarte bună întrebare. Zice Domnul Iisus acolo, dar vine ceasul și acum a și venit, îi vorbește femeii din Samaria,
când închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în duh și în adevăr. În mintea femeii era mare frământare. Ea a fost învățată că trebuie să te închini lui Dumnezeu în Samaria. Evreii spuneau, ba nu, la Ierusalim. Și era o mare dispută. Unde ne închinăm? Și astăzi sunt. Și astăzi a rămas aceeași dispută. Dar Domnul vine și clarifică. Zice, închinătorii adevărați se vor închina lui Dumnezeu în duh și în adevăr. Nici Astfel pe muntele acesta, nici la Ierusalim. Da. Nu are, poate să fie într-o biserică, poate să fie într-o casă, poate să fie într-o peșteră sau un subteran, spuneam mai devreme, poate să fie oriunde. Dumnezeu vede și cunoaște inima mea. Eu acolo trebuie să-i aduc închinarea lui Dumnezeu. Biserica este acea comunitate care se strânge oriunde, nu doar la o biserică anume, ci oriunde în numele Domnului Iisus Hristos. Oriunde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu, eu voi fi acolo, spunea Iisus, și asta deja înseamnă o biserică. Prieteni, aici este o biserică, oriunde ascultătorii noștri se întâlnesc cu dorința arzătoare de a se întâlni cu Dumnezeu, acolo devine o biserică. Dragii noștri, vă mulțumesc până la acest pas că ne-ați urmărit, pentru răbdarea de care ați dat dovadă, pentru interesul de a cunoaște și de a experimenta, de ce nu, o adevărată atmosferă de biserică, unde prezența lui Dumnezeu sfințește acel loc. Vă doresc până data viitoare multă călăuzire, mângâiere sufletească și satisfacție, rămânând cu Biblia și cu inima deschisă. Numai bine și pe curând!